Salutare și bun găsit la un nou episod de podcast cu inima la vedere. Începem anul în primul rând cu vești bune, pentru că podcastul liniște, vă rog, a obținut premiul de excelență la Romanian PR Awards. Stai că pun aici să se vadă. Woohoo! Mulțumim frumos! Sincer, mă responsabilizează acest premiu. Chiar sper să mă ridic la nivelul așteptărilor voastre. Vă mulțumesc foarte mult că urmăriți acest podcast, că îl comentați, că îl recomandați. Până la urmă, noi suntem aici ca să atragem atenția către cauza Hope and Homes for Children, și anume susținerea copiilor fără părinți. Eu vin pro bono aici, invitații vin pro bono, totul este pentru această cauză, așa că vă mulțumesc dacă susțineți acest podcast și iată, îl și premiați. Bun, apropo de vești bune cu care începem anul, în sfârșit, în rulota familiei mele, o am alături pe Gina. Doamne, știi cât de mult am așteptat? Știu și îmi pare rău și îmi cer mii de scuze. Îmi cer mii de scuze. Nu trebuie să-ți cer scuze deloc. Dar că anul trecut a fost un an plin. Da. Plin. Și atunci când mai prind o perioadă de 2-3 zile libere, am nevoie de ele să mă adun eu, pentru că nu fac față la tot ce mi se întâmplă. Sunt oameni care au foarte multă energie și pot să diluiască multiplele acțiuni și evenimente și filmări și oameni ca mine care din când în când fac asta, dar mi-au nevoie de un pic de timp pentru ei să se refacă. Iar atunci când mă refac, în ghilimele, că ești mamă și ce înseamnă, nu te refaci ca pe vremuri. Sau copilul acasă și mă joc cu fimea. Dar e perfect ce povestești tu. Da. De fapt, tu ar trebui să fii modelul și pentru noi ăștilalți care tot tragem, ne agităm, Da, și eu trag, să luăm... doar că eu, ca să fiu ok un om cum sunt eu, altfel devin ursuză. Înțelegi? Adică mă deranjează până și umbra mea, mă deranjează cum bate vântul, dacă nu îmi fac eu, îmi dau eu un pic de timp pentru mine. Eu ca și energie sunt un giver. Și dau și empatizez și dau energie și la un moment dat rămân goală. Și am nevoie de timpul meu să mă refac. Și să anul ăsta să mă refac, să mă încarc și anul trecut a fost un an foarte plin. A fost un an bun, mulțumesc Dumnezeu, dar a fost un an plin. E bine că ai ajuns acum. Ăsta era momentul în care trebuia să ne vedem. La un podcast, să știi, atipic. Nu e o formulă clasică. Și spun asta și în calitate de invitat. Ceea ce mă bucură. Da, tocmai pentru că și eu fac turul tuturor podcasturilor și cumva ajung inevitabil la aceleași povești. Am ajuns să vorbesc de traumele mele la podcasturi mai mult decât vorbesc cu terapeutul, că toți. Gina are asta, stai că plânge mult. Hai să băgăm. Da. Ideea e că știi cum e. În mod normal, gazda, prezentatorul, are o listă de întrebări și știe exact unde vrea să ajungă, știe exact care sunt subiectele care n-au potențial de audiență mai mare, de dispută pe net. Eu nu sunt genul ăla de prezentator și ăsta nici nu e genul ăla de podcast, pentru că acum există acest imprevizibil. Întrebările sunt date de joc și nici eu nu știu unde o să duc această conversație. Ceea ce pot să-ți promit în schimb este că și eu voi fi cu inima la vedere și practic și eu voi scoate de mine aici toate traumele. Mă răspunde cumva amândouă. Da, o să fie o întâlnire, un dialog. Să dau geaca jos, că pare hai că ne punem pe treabă. Revin imediat, scuzați. Așa. O pun așa tot. Bun, hai să începem. Hai. Eu dau prima, da. Doar tu dai, dar repet, sunt alături de tine. Bun. Timid. Și asta sunt eu în rulota asta micuță? Da. Ok, și trebuie să te las de surprinsă. Spune-ne un secret. Un secret. Un secret. Nu prea un secrete. Plănuiești o excursie anume, un proiect anume. Dar mă rog, nu trebuie să-l spui chiar, că poate contractul nu tocmai s-a permite. Anul trecut, eu chiar îl cunosc pe Moș Crăciun și m-am întâlnit cu Moș Crăciun. Nu pot să cred. Da. Ce frumos. Da, fiica mea a scris și ea prima scrisoare către Moș Nicolae și către Moș Crăciun și am fost și o scrisoare destul de lungă. Dureau degețelele. Da. Ați făcut asta, bănuiesc, împreună? Nu, am ajuns acasă și m-am trezit cu o scrisoare foarte lungă. Foarte drăguț. Copilul tău scrie? Scrie doar când îi trebuie să-i dictezi literă cu literă. Da, îți spune ideea și cum se scrie dragă. D-R-A și el scrie. Wow, da. Felicitări! Da. Asta chiar e emoționant. Da. Că ați ajuns la etapa asta. Chiar m-am întâlnit cu Moș Crăciun. Anul trecut, nu știu la anul, dar anul ăsta, dar la... Și eu m-am întâlnit odată, acum niște ani, în pandemie, cred că în 2021,
în Laponia. Da. Ați ajuns în Laponia? Da. Ce frumos. Și m-am întâlnit cu Moș Crăciun acolo și Vlad, că Lia era foarte mică, dar Vlad a fost Topit. absolut cucerit. Că, practic, noi le oferim niște experiențe care cumva îi marchează pe viață, într-un sens bun. Și Moș Crăciun, când a aflat că suntem din România, ne-a vorbit în română. Că știe toate limbile. Normal! Vlad a și explicat, evident, pentru, că toată lumea crede în Moș Crăciun și Vlad ne-a și explicat, e normal, pentru că el citește toate scrisorile. Exact. Normal că știe toate limbile. Dar experiența în sine cum a fost în Laponia? Da, tu ca părinte. A fost superb. Da? Super. N-a fost greuț? Cu mâncarea, cu frigul, cu nu? Bine, noi suntem foarte, da. cred că, nu știu, cred că cu cât e mai greu pentru, adică, mă rog, în accepțiunea celorlalți, parcă nu, cu atât ne e mai bine, nu știu, ne lăsăm așa foarte provocați în vacanțe. Și a fost o vacanță pe care ne-am organizat-o singuri, înainte, mă rog, să existe aceste pachete, practic, către Laponia și pentru că era în pandemie, ca să ajungem în Rovaniemi, care e orașul Moș Crăciun, în mod normal există chartere. Ei bine, noi atunci am mers București, Viena. Ok. Era perioada de verificat de PCR, dacă ai PCR-ul făcut, dacă ai testarea. Da. Drept urmare, am pierdut conexiunea, Wow. că trebuia să fie București, Viena, Helsinki, Să Rovaniemi. Lia? Păi Lia avea un an. Mamă, ce tare sunteți. Un an Sunt fanul tău. jumate, da. Și trebuia să mergem București, Viena, Helsinki, Rovaniemi, numai pentru că am pierdut conexiunea la Viena, am făcut București, Viena, Zurich, Helsinki, Rovaniemi, deci ca să ajungem în Europa am schimbat. Și asta pentru că Moș Crăciun stă foarte, foarte departe. Ca să fie mai greu de ajuns la el, că altfel îți dai seama că am fi tot timpul la ușa. Altfel exact, să Cum ar spune fi? copilul. Cum ar fi? Păi nu, Ne-a adus și mergem la Moș Crăciun să... o oră jumate am făcut data trecută. Nu ne suim noi în avion, nu mergem acolo. Da, deci asta. Foarte frumos. Hai să vedem ce îmi pic acum. 4. 1, 2, 3, 4. Umple golul. Mi-am dorit întotdeauna să am o casă la munte. Eu am crescut la câmpie, am crescut în Telorman, în sud. Și de când eram mică, nu știu, am o conexiune cu muntele, cu pădurea o am cu ajutorul bunicului meu, care nu mai este printre noi, pentru că el era pădurar și foarte multe cu amintirile am din pădure, cu pui de căprioară, nu știu, era lumea mea pădurea. Și îmi doream de mică, nu știu de ce, m-a atras mine muntele, să am o casă la munte. Și acum ne-am luat teren și ne apucăm anul ăsta, sper să o ne și iasă, să ne construim casa. Pentru că o văd pe fiica mea, îi place natura, ceea ce mă bucură foarte mult. E foarte curioasă când suntem în natură și mai stau cu ea pe iarbă și zic, mama, știi că fiecare copac, atunci când bate vântul, fiecare copac are vocea lui. Și așa este, fiecare copac când bate vântul sună altfel. Și zic, băi, eu am avut o copilărie frumoasă, deși cu multe lipsuri, dar am avut o copilărie frumoasă pentru că mergeam în fiecare vacanță la bunici și cumva nu știu, te conectează cu pământul și cu tot ce înseamnă viața, mai profund. Și zic, bă, dar copilul meu nu vreau să crească la oraș, vreau să am o casă la țară, la munte undeva și vreau să mergem în fiecare vacanță acolo și vreau să ne facem amintiri acolo. Ce frumos! Așa cum te și noi cu Viscri și îți spun din proprie experiență că din momentul în care am început să mergem la Viscri mai des și practic să îi lăsăm pe dealuri, prin sat și așa, au câștigat o independență și ceva ce n-ar fi putut câștiga în București, nu știu cum. Și o conexiune între ei și cu ceilalți copii din sat, e foarte frumos. Și cu viața în sine. Și cu natura, da, care e așa importantă. Dar e greu să construiești o casă? Da, nu-ți propune pentru anul ăsta. Sfat. Sunt naivă. Da, toată lumea are această, dorință să fie gata până la Crăciun. Da. Sau măcar până de ziua mea, că nu spune care Crăciun. Nu se știe care Crăciun. O să fie gata de un Crăciun. Dar totuși poate. Doamne va ajută, fi gata Doamne ajută, dar e frumos procesul. Trebuie să te bucuri de proces. Vom ridica 2 case în același timp. O să te bucuri din plin de acest proces la dublu. Adevăr sau fals? Mai bine mint decât să rănesc. E un pic... nu știu să mint, pentru că să minți trebuie să ai o memorie foarte bună, să știi să jonglezi să faci slalom printre minciuni și adevăr. Dar nu-mi place nici să rănesc.
Dacă e din grupul prieteni și familie, mint. În cercul tău apropiat, ți-e teamă uneori să spui dar adevărul. nu vreau, nu că mi-e teamă, nu știu să mint, dar nici nu vreau să rănesc. Și cumva încerc să fiu cumva la mijloc. Să știi că mi-a căzut și mie odată această întrebare, că există o rubrică în care scrie Dana răspunde și m-am tot gândit la ea și după ce am răspuns. Am rămas așa cu tema asta și mi-am dat seama că e foarte important dacă omul acela e pregătit sau Să nu. audă adevărul, da. Adică Da, știu ce zici. și e foarte grea Știu responsabilitatea ce asta, să zici, dai da. tu uneori o veste sau o informație care știi că l-ar putea destabiliza, adică e pregătit, nu e pregătit. Dar uneori eu aș prefera să aud, adică să fii genul de prieten care să spună, Da, să, e băi, minunat hei, să sunt există prietenul această tău, de-aia sunt libertate. prieten, Da. vreau să, cum văd eu, ajutorul, adevărul meu sau adevărul din jurul situației sau... Da. E minunat să există această sinceritate de plină și această autenticitate în relațiile de prietenie și chiar trebuie să existe, nu? Că când urăsc genul ăsta de prietenie de diplomație în care tot timpul ne menajăm și până la urmă nu ajungem niciodată așa, cu adevărat, la o conexiune. Dar pe de altă parte, desigur, depinde foarte mult de ceea ce urmează să spui, că unele lucruri sunt chiar greu de dus și trebuie să fii atent. Cu iubire Așa este. ajungi cumva și la adevăr. Hai să vedem. 3. Nu, da, mai spune-ne un secret! Ce mai spun un secret? Asta cu casa, se știa? Că am mai spus-o noi. Da, am mai bun, spus-o deci noi. nu e chiar un secret. Cânt foarte mult acasă și îmi place să adaug o nuanță de muzică lăutărească oricărui cânt pe care îl aud, inclusiv melodiile lui Andrei. Eu le duc un pic într-o altă zonă. Da, unde cânti? Oriunde, în bucătărie, în baie, în timp ce aspir, acasă. Iei uneori și microfonul și cânti mai așa? fac și asta, dar acasă cânt mai mult decât ar trebui. Că uit cu ce se ocupă bărbatul, știi, și îmi dau frul liber. Asta că am văzut că ai ureche muzicală. Am ureche muzicală, voce nu am la nivelul cerut, dar am ureche muzicală. Dar acasă cânt destul de... și am plăcerea asta vinovată de a pune o nuanță de lăutărie și în orice cânt pe care l-am. Fie el și R&B, fie și rock, nu contează, eu îl duc pe zona asta. E nota. Da, e nota mea, personală. Da. Și se întoarce Andrei și zice, de unde le scoți? Dar ce playlist ai tu acolo? Că treci de la una la alta? Da. Și cea mică e și ea cântăreață sau? Cea mică are o ureche muzicală foarte, foarte ascuțită, foarte bună. Ne-am dat seama de asta, bine, și cum orice mamă își vede puiul super tare, dar la un moment dat, cred că ea la un an, dar pe Tchaikovsky. Am ascultat Tchaikovsky de ne-a sărit, ne-a ieșit pe... Nu mai suport, practic. Pentru că ea cerea foarte mult muzică clasică, să danseze, balet, dar felul în care se mișcă pe muzică ne arată că are o ureche muzicală foarte bună, pentru că pe accente, pe... Poate și o sensibilitate aparte, știi? Da, este foarte sensibilă. Este inteligență emoțională aparte. Este peștoaică, este în zodia peștilor și Ca este Vlad. foarte sensibilă. Da, și eu l-am pe Vlad. Da, și empatică, sensibilă. Clar nu o să fie matematician. nu, fiica mea va fi, ceva pe zona asta de arte. Că este foarte expresivă. Acum câteva zile a luat de la mine un stativ pentru telefon, a pus telefonul la taică-s-o și a făcut ea scenariu, regia unui film, unui scurtmetraj, se numește Sălbatica curajoasă. Mamă, îmi plac acest oximoron. Și ea era și regizor și actor în filmul ei și inclusiv Andrei. Și te dea indicații, știi, punea camera. Uite, acum pun aici telefonul, tu te duci, iei asta și faci wow, și te întorci la cameră și pe urmă fugi. Și i-a arătat cum să facă. Deci a fost ceva super, da. Asta și pentru că vede probabil toate materialele pe care noi le și în asta, dar de foarte mică am mers l-am însoțit pe Andrei la concerte, l-am însoțit la filmări la România au talent, la Vocea României, știi? Și este foarte atentă, deși nu mi-arată imediat, ea e foarte atentă la un număr de acrobație sau ceva și mă trezesc cu ea peste o lună, două, că vrea și ea să facă un număr de acrobație cu taică-s-o și alege ea melodia. Și ea face coregrafia dansului și spune textul, cum să o ține de picior, de mână, cum să o învârtă, și eu tot timpul zic că nu-i cam, nu o ține de mână așa, nu o ține...
Da. E inevitabil că ceva din mediul ăsta în care noi creștem îi atinge și influențează. Adică, îi aducem aici și vezi chestia asta, vezi în legeritatea cu care vorbesc, pentru că ne văd pe noi și pentru că cred că noi și cumva probabil că minimalizăm un pic, știi, toată fascinația asta pentru la tine tu ai avut, TV. cred că, ocazia să fii, la cât ai început? Foarte mic, am început și eu cu Minisoul la 3:30, deci... Scuză-mă, adică cumva tu poți să înțelegi pe fiica mea și Da. că te-ai învârtit într-o lume foarte frumoasă. Da, absolut. Unde oamenii erau liberi, ai învățat oarecum pe că eu, de exemplu, într-o lume mai strictă, unde n-aveam voie să vorbesc neîntrebată, când mergeam în vizită trebuia să stau cu minte. Nu mi s-a încurajat partea asta creativă, știi? Bine, și noi aveam reguli, să știi. Sunt sigură. Dar era destul de... Da, sunt sigură. Era destul de multă militarie și la filmul pe vremea respectivă erau... ai crescut într-o altfel de lume. Lume în care cresc acum copiii noștri. Da. Că ne întâlnim cu colegi de scenă, cu colegi de studio, de platou, de... Da, și pentru ei ceva firesc. Da, e absolut... Da. Nu știm ce o să urmeze. S-ar putea la un moment dat să se sature. Știi, să zică prea mult am stat toată copilăria, altceva. Poate chiar ajunge matematician. 1, 2, 3, 4. Umple golul. Foarte bine, îmi place jocul. Când privesc în oglindă, văd o versiune de-a mea de care sunt mulțumită și împăcată, cu care sunt împăcată. Deși mai văd câteva fire de păr alb, nu mă deranjează, Acum când mi-atrage atenție că altfel nici n-aș fi observat. mi le accept. Mai văd un rid care a mai apărut, mai văd un muș tonifiat, că de asta merg la sală și de asta lucrez, și mai văd o femeie matură și împăcată și cumva înțeleaptă și sunt varianta mea mult mai bună în comparație cu cum eram acum 10 ani, 15 ani. Oh, ce frumos. Că și toate experiențele pe care noi le trăim, atunci când ai sufletul și mintea și ochii și inima deschise, te fac să fii varianta ta cea mai bună. Care crezi că au fost experiențele care chiar te-au schimbat înspre bine? Înspre bine, inclusiv cele care n-au fost plăcute la momentul respectiv m-au schimbat înspre bine. Pentru că... Dar major, așa, să simți că, băi, adică, uite, pentru mine, evident, maternitatea și cred că și pentru tine. Ceva care te schimbă, deci nu mai știi, nici nu mai ții minte cum erai înainte. Zici, băi, eu am vorbit despre partea asta de după ce am devenit mamă și multe mame m-au pus la zid că cine te-a pus să faci copil, dar te-a dat Dumnezeu un copil, dar nu anulează recunoștința și iubirea pe care eu port copilului meu. Dar în același timp, a fost o luptă foarte grea cu mine. Pentru că eu sunt pe picioarele mele de la o vârstă foarte mică, de la 17 ani să zic. Până atunci m-am avut grijă de fratele meu, deși și mama a fost, dar mama muncea foarte mult, muncea în 3 schimburi și am preluat eu rolul de mamă în timp ce ea e lipsa de acasă, că era la muncă și m-am ocupat de casă, m-am ocupat de fratele meu. Știi, cumva... Ai experimentat ceva din instinctul ăsta matern. Apoi fiecare relație pe care am avut-o la fel, tindeam să fiu mai mult mamă decât partener de viață și când am devenit mamă și am avut când simțeam eu că nu mai pot, puteam să mă retrag, să mă refac și să ies înapoi în lupta vieții. Dar după ce am devenit mamă, mi-am dat seama că, la un moment dat, eu deschid paranteza, era într-o zi de vineri și cred că avea fiica mea vreo 3 luni și nu știu cum m-am întors la Andrei, zic, astăzi ce e? Că îți dai seama, ai văzut că e ziua aia pe repeat, așa, ziua cârtiței. Vineri. Și eram cu Doamne, vine weekendul. Și Andrei se uită la mine, dar ce se întâmplă în weekend? Și eram, stai că făceai, uite mă, dar nu vine nimeni să ne ia copilul să ne lasă să ne odihnim în weekend, adică weekendul e tot aici, mamă la fel cum ai fost și luni și marți și miercuri, și moat. Știi? Și asta a fost partea grea. Monotonia, zilele alea pe repeat, rutina aia. Te-ai simțit singură în perioada aia? M-am simțit singură, foarte singură, pentru că locuiam în Cernica, aveam o curte superbă, o casă faină, locuiam lângă pădure, lângă Mănăstirea Cernica, practic puteam să mă plimb în pădure, dar atât. Nu aveam niciun apropiat lângă mine. Andrei, la un moment dat, când n-a mai putut și el să stea acasă, că m-a ajutat în prima lună foarte mult, a trebuit să se întoarcă la studio, că avea de condus un business, după care au apărut concertele, pleca vineri, se întorcea luna și eu rămâneam sigură cu fimea și cu pisica.
Cred că a fost foarte greu. A fost Și foarte greu. mi se pare că multă lume vorbește despre efortul ăla pe care, trebuie să-l depui după naștere, că cu treziri, cu așa. Multă lume vorbește despre sentimentul de vinovăție, dar puțină lume vorbește despre singurătate și ceva cât se poate de real, adică inclusiv măsurabil și în statistici, așa că mamele se simt singure și asta și pentru că tu îți faci foarte multe planuri. Știi, pe genul, o să nasc, o să intru într-un concediu de maternitate și te gândești că o să mă văd și cu prietena aia, când o să plin căruță, o să mă văd cu nu știu cine, dar când o să nu știu ce, o să vină la mine. Și de fapt nu vine nimeni. Da. Nu plimbi căruțul cu nimeni. Adică ești singură cu experiența nouă. Și de aia, de fapt, uite, vezi, sunt puternice grupurile de mame. Mi-am dat seama că am făcut diferența, scuze-mă că te întreb, între mine, care am stat izolată și am izolată vreo 9 luni, deci n-am avut bonă, n-am avut bunici care să vină să ne ajute, și o prietenă care a stat cumva în oraș și ieșea mereu cu căruciorul, să mai întâlnea cu o altă prietenă sau a însemnat enorm, sau faptul că se oprea, bea un ceai sau o cafea și nu știu. Dar eu n-aveam decât pădurea și curtea. Pădurea? Slavă Domnului! Și înțeleg că era bine. Și curtea, știi? Și mi-a fost foarte greu. Și m-a băgat într-o depresie pe care știam că sunt depresie, dar cumva încercam să, ok, hai că am treabă de făcut. Mai aveam și campanii de livrat în perioada asta. Și mi-a fost al naibii de greu. Practic a dat mine de toți pereții și furtuna hormonală și deci a fost ceva... Poți să ai și dacă ai și ajutor și dacă ai copil care doarme și tot poți ajunge în depresie pentru că sunt hormonii care poate să o ia razna. Și aia a fost o perioadă foarte grea din viața mea. A fost cel mai greu an din viața mea ever. Și atenție, am venit în familie săracă, am avut perioade când n-am avut niciun ban, adică alea nu se compară. Dar și eu am și o problemă. Eu când știu că am ceva de făcut, dacă eu știu că am de dus cana asta acolo, eu fac și asta și spăl și cana, știi? Cumva nu știu să cer ajutor și pun mai multă presiune pe mine pentru că vreau să fac totul perfect. Să dețin controlul și să fac totul perfect și era epuizant. Și nici nu poți să deții controlul tuturor lucrurilor care apar. Da. Dar acum e bine. Da, mi-a luat vreo 3 ani. Cred. Dar nu ți-e și puțin dor de bebelușeală? Mie este că mă uit peste pozele cu ea și zic, Doamne, Uiți cât de repede a trecut. 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6! Umple golul. Nu-i voi spune niciodată copilului meu, multe lucruri nu-i voi spune. Nu-i voi spune că este un copil rău, nu-i voi spune că e greșit, nu-i voi spune că este slab, nu-i voi spune că nu poate să facă un lucru, nu-i voi spune niciodată că nu-l iubesc. Îi spui des, te iubesc și eu. Da. În continuu. Și iar mă trez la un podcast să ne plâng. Da. Noi cred că suntem generația care cred că e nu știu cum să zic, nu că și părinții noștri ne-au iubit, dar noi suntem, cred că depășim norma de cât de mult le comunicăm lucrurile astea ca să ne asigurăm că le cunosc, că le știu. Deși sunt momente când, nu pot să zic că sunt mama perfectă, mai am momente când mă enervez, că mă enervam pe fiica mea, că avea și ea tantrurile ei, le aveam și pe ale mele și mă enervam, dar mă duceam, știi, la sfârșitul zilei sau după ce mă linișteam și spuneam, mama, iartă-mă. Mama te iubește în continuare și când țin la tine, te iubesc și când greșești și când... Dar nu-i de tine. Eu așa reacționez când sunt obosită sau când, știi? Da, nu știi, poate, nu știu, nu vorbesc, nu generalizez, dar mai nu știi, deși știam că ne iubești și ne iubeam în felul lor, aș fi vrut să cumva să ne spună mai mult, te iubesc. Sau să-și ceară și iertare. Da. Cred că ne-ar fi ajutat îmi pare rău că am țipat. Sau nu știu. Că altfel, asta cu te iubesc, chiar simțeai de multe ori că te iubesc, că o fac și că e cu tot efortul și cu tot dragul, dar apropo de parenting, alea erau metodele vremii. Nu spuneai copilului iartă-mă, că părea că dintr-o dată se rupe raportul ăsta, de forțe, adică cum, pe ce, sunt la egalul lui? Cum, adică asta ar însemna să recunosc că și eu sunt imperfect, ceea ce înseamnă că mă poziționează, mă scade din valoare, din autoritate, din cade pe tron, ce fac? Știi, nu mai sunt eu ăla, regele. Da, asta nu înseamnă că sunt de acord cu lăsat copilului să-ți urce și în cap să facă absolut ce vrea, nu, există și la noi acasă niște reguli, când fiica mea întrece măsura, cumva o atenționez că am trecut măsura.
și spun acum sunt supărată, sau când avem noi, ne mai contrăm uneori, că deși are 4 ani jumate tot ne contrăm, viitoare femeie, zic, te duci în camera ta, te liniștești și când ne liniștim amândouă, putem să stăm de vorbă despre ce s-a întâmplat. Adică ai nevoie și de reguli și de limite. Dar cu siguranță nu îi voi spune multe lucruri pe care știu că să o umilească. Și să o afecteze. Și dacă auzi că îi spun la școală sau în alt mediu? Oh, mi-e frică de mine. Acolo am de lucru. Că zice așa, Andrei, băi, el e mult mai rațional și mai așezat pe mânt. Eu sunt foarte impulsivă și nu știu cum o să fie. Sau oricine care va încerca să-i facă rău, nu știu cum o să reacționez, pentru că tocmai văd cât de ce copil fain este. E empatică, adică e un om bun. Și am partea asta de justițiar la care încă lucrez, nu legat doar de mine sau de cei dragi, de orice. Când ceva mi se pare nedrept, simt nevoia să intervin și să echilibrezi lucrurile sau să faci dreptate. Și atunci nu știu cum o să fac. Nu știu. Să sperăm că va fi ferită sau că va ști ea singură sau că va avea atâta încredere în ea încât nu o să-i pese. Tot 6. Ei, unde te grăbești? 2, 3, 4, 5, 6. Lasă-te surprins. Adică am numărat bine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da, negru. Bravo. Măi! Nu, e greu că... Spune-ne top 3 defecte ale tale. Păi, cum am zis, sunt foarte pasională, impulsivă așa. Ceea ce nu e un lucru rău, dar uneori nici bine. Că mă aprind foarte repede și... Aprinzi repede? Mie mi se pare că ești foarte calmă. Nu deloc. Și poate că tocmai pentru că ești foarte, foarte mult timp calmă, adun și apoi... Sunt foarte... Sunt genul de om care... Că vorbeam cu Andrei, băi, făcea tot timpul și când îmi povestești ceva ce te deranja, tu povestești patul, parcă acum s-a întâmplat. Eu zic, așa sunt eu. Dar zic, lasă-mă pe mine și în anumite situații. Mă aprind și când... Te consum. Da, mă consum. Și el zice, bă, calmează-te, liniște-te. Zic, lasă-mă pe mine să fiu așa. Pentru că altfel, la un moment dat, zic, prefer să fiu genul de femeie care să zâmbească și să te trezești în timp ce ai pena pe față. Zic, lasă-mă să fiu așa, că eu am momentul meu de... descarci și mă și gata. Pe urmă poți să ai încredere în mine, poți să fii că nimic nu s-a întâmplat. Dar lasă-mă să te exprimi așa. Și cred că e mult mai sănătos așa. De acord, și eu sunt așa. Da, și încă un defect care să-mi facă mie rău și celorlalți cumva, este asta că sunt foarte... ordonată la genul despre obsesiv. Da. Că recunosc uneori devine stres pentru cei din jurul meu, dar nu. Și la mine asta este, dar chiar nu mă pot relaxa în primul rând. Și eu la fel, te înțeleg Dacă perfect. Sunt multe lucruri în jurul meu care nu sunt la locul lor, le văd, îmi face fizic rău. Deci eu dacă intru în cameră și e dezordonată, am o reacție fizică în corp, adică îmi face greață. Deci de-aia spun că și la mine în zona asta, probabil că de obsesiv-compulsivitate, este felul meu de a-mi face, de a prelua controlul, de fapt. Că de asta, de fapt. Da. Din ce înțeleg, avem o chestie de control. Și mă înțelegi acum și cu copilul și când totul trebuia să fie perfect și să... pierdei controlul și pentru tine trebuie să fie așa. De-aia eu când, de exemplu, sunt zone în care, ok, eu las pe Lia să-și facă căsuțe sau să-și facă... Da, păi nu, că m-am și eu la fel. O las. Da, negociem împreună. Unde vrei să faci casa? Ok, pentru câte zile vrei să fie aici căsuța? Ți-am și povestit. Are toți copiii, oițele ei. Pentru cât timp? Până miercuri. Ok, până miercuri va fi aici dormitorul oițelor. După care le punem la loc, eu zic, le punem altfel mama nebunește. Și zicea... Deci tu vrei să-mi pun copii în cutii? Zic, iubita, le găsim un loc. Mă rog, și tot negociem unde punem. Dar, de exemplu, în mansardă, unde eu lucrez foarte mult, am răspuns la mail-uri, trebuie să scriu, trebuie să filmez, așa, la mine trebuie să fie ordine. Deci, eu primul lucru, indiferent. Și dimineața, mă trezesc la prima oră și seara când ajung pe spectacol și e deja haos, că Radu a dormit și deja se creează haosul, na. Și o dimineață trebuie sau seara, înainte de culcare, dacă vreau să mai stau puțin în casă, trebuie în primul rând să fac ordine. Și după aceea. Și am și explicație pentru asta, că a doua zi când te trezești să fie o altă zi cu altă energie, nu vreau să spăl vasele de ieri. Dar nu știu, nu mă pot apuca de lucru până nu e ordine. Și știu că sunt uneori, inclusiv certată pe net, pe subiectul ăsta, că prea e mereu ordine la tine. Și crezi niște așteptări în gândul meu. Doamne, dacă știi prin ce treci? Da, adică e mult ordine pentru că am o problemă cu ordinea. Da. Adică
Și Eu nu mă spun regăsesc pe în genul că funcție trebuie să perfect. fie totul spotless. Nu, că nu, să- nu. N-am o Da. manie de asta, uite, de exemplu, la praf. Uite, aici e Nu, praf. nu, nici, da, nu. Nu Pot intru în să- detalii. nu. Băi, de să fie lucrurile puse în dulapuri, închise, să nu... Nu suport uși deschise, sertare deschise. Da. Nu suport chestii aruncate pe jos. Deși mai intru la Andrei în dressing și mai văd câte un tricou pus așa mai, care a căzut un pic. Zic, ok, nu-l văd, nu-l ai, e dressing-ul lui, nu știu ce, mă duc, mai fac de treabă prin asta, mai spăl o cană din chiuvetă, Da. nu știu ce. Zic, bă, dar nu pot tricoul la mama, mă, și mă duc și zic, gata, ce bine sunt. Trebuie neapărat Da. să-ți distribui un video de pe net rog. care s-a viralizat cu o mânuță așa a unei femei care arată cu mânuța lucrurile pe care soțul, cum asta, mă rog, Nu le partenerul vede? le-a Nu? lăsat prin casă. Da, știu. Ai zis două, dar de Două? fapt al treilea este Mm, prea mare control, înțeleg. Da, asta, da. Nevoia da. de a deține Și controlul. asta cu justițiarul, tot la fel. Da. Zic să mă bag în niște situații care nu țin de mine, dar cumva mă uit la animalul sau omul sau orice care e pus într-o, știi, și simt nevoia că, bă, dacă nimeni nu face nimic și nici eu nu fac nimic, știi? Da, În ce lume trăim? Adică trebuie să facă cineva ceva ca să... Și simt nevoie că sunt universul karma, simt nevoie să echilibrez balanța. Foarte bine. E Da. nevoie de oameni, de fapt, care Da. au inițiativa asta, care riscă. Că de cele mai multe ori, te poți afunda, te poate durea experiența aia. Deci eu când eram mai mică și mergeam cu transportul în comun, spuneam, bă, nu te mai băga, stai în banca ta, nu te mai băga că poți să-ți iei... Eu dacă vedeam cineva că se coară mâna în buzunarul, într-un buzunar care nu era lui, deci nu aveam cum. Și eu la Zic, fel! dar de ce să... Mă pun eu că... Țin minte că eram mai mică, mi-am dus la bunicii mei la țară și ne-au dat niște bani, nu mai avea niciun leu în buzunar, niciun leu nu mai avea și ne-a dat bunicul niște bani. M-am întors cu fratele meu, cu trenul, pe urmă cu autobuzul și mi-au furat banii. Mi s-a rupt sufletul și față de mama și față de... Și zic, bă, dar aș fi vrut să fie cineva ca mine, să zică, ce faci, mă, ia, scoate-mă din geanta, Doamne. că nu e a ta. Doamne, acum, apropo de pasiune, deci cred că noi semănăm ca structură. Mi-ai trezit niște amintiri, toată copilăria și adolescența și așa, am călătorit, cu autobuzul ca toată lumea spre liceu și am o groază de experiențe de genul ăsta, inclusiv ce povestești tu cu unei prietene, îi furau, adică prietenei mele, eram gașcanosă și îi furau la vedere echipamentul de sport, așa. Și erau niște oameni mari, erau mai mulți, nimeni nu intervenea și eu țin minte glasul ei care zicea, te rog, lasă-l, te rog. Și ăla scotea efectiv și pantalonii și încălțămintea și tot. Și în același timp, iarăși mi s-a întâmplat la un moment dat să văd fix în fața mea, copil fiind, cum spui tu, un domn care avea o unghie a degetului mic prea lungă, așa. Deci pe mine prima oară mi-a atras atenția unghia aia, care era nefirească și de fapt era o lamă lipită cumva pe degetul ăla. Și eu am văzut întâi și am văzut cum îi taie geanta, știi, unei persoane din fața mea. Și eu instantaneu, cum spui tu, fără niciun filtru, vedeți că vă taie geanta. Da. Aici așa și omul s-a întors către mine și mi-a zis, poate stai ție fața. Mamă. Și a coborât. Dar zic că chiar putea să fac Doamne asta. ferește, dar eu într-adevăr nu am acest, bine, copil, dar nici ca adult, nu am acest simț al conservării la un moment dat, pe genul, bă, e pericol, nu te duci acolo. Cum zici tu, m-am băgat între câini să salvez o pisică. Radu făcea, Doamne, Dana, sau 6 câini care omorau o pisică, 6 câini te pot omorâ și pe tine. N-ai fi putut să Nu dormi puteam cu să gândul ăla. aud Da, zgomotul ăla, știu, să nu, deci, știu. și am ajuns la urgență atunci cu Te înțeleg perfect. mâna în atelă, Știu. cu nu știu ce, pentru că N-ai am zis, o putut. omoară, Da. deci eu nu pot Și să n-ai fi stau. putut să trăiești cu gândul ăla că ai fi putut să Și faci asta ceva zic, și n-ai făcut. risc să mă duc în foc, nu știu, nu. Știu ce zici. Trebuie să ne amintim că totuși suntem mame și că ar fi bine să fim întregi pentru copiii 4. noștri. 1, 2, 3, 4. Dana Dana? Nu. Vrei să... Nu. Hai că am tot vorbit. Așa, umple golul. Dacă aș schimba un singur lucru în lumea asta, acela ar fi... aș schimba multe lucruri. Mi se pare că lumea în care suntem noi în ziua de astăzi e un pic schimbată și diferită față de lumea în care noi am crescut și ar fi mai multe lucruri pe care le-am schimbat tocmai din dorința de a oferi o lume bună și sănătoasă copiilor noștri. Nu știu.
Nu știu ce să... Dar zici ce că să lumea în încep. care noi am crescut era Da. o lume bună și sănătoasă? Era o lume mai bună și nu zic mai bună, puțin mai bună față de asta. Și ce mă deranjează acum, ce simt și ce mă deranjează, lipsa de empatie. Adică fiecare, hei, am libertatea de a spune orice, dar mă doare în fund de părerea ta și de ce simți tu dacă îți spun lucrul ăsta în față, că eu acum sunt cool și trebuie să spun ție că ești grasă. Da, bine, asta Știi? este lipsă Dar de stai educație, puțin, de dar fapt. Nu pune-te un pic în... Dar e și empatie aici, pentru că Da, da, da. și eu am fost mai grasă și știu Dar cum cred că este. ei știu că sau- îți fac rău. Cred că ei știu că îți fac rău și o fac Da, cu bună, știi? bună știință. Deci nu că, nu mi-am dat seama că t-ar putea răni chestia asta. Lipsa de Adică empatie. cred că știu, se pun în locul tău, știu ce efect are un mesaj de genul ăsta și îl fac intenționat. Da. Este o lipsă de... E o proastă creștere. Și proastă creștere, dar și lipsă de empatie. Da. Asta, știi, cumva aș vrea să... Dreptul la replică nu Nu, sau am- înseamnă că ai dreptul Trebuie să să, te asumi. Trebuie jignești, să te asumi. să ameninți. Da. Foarte multe lucruri poți să primești ca persoană publică, Da. pentru că accesezi un număr mult mai larg de oameni, de la amenințări, înjurături. Colaborez cu The Hope Homes for Children, dar susțin și Salvați Copiii România și chiar eram ambasador exact pe cyberbullying. Și eu, sigur, se îmbunătățesc un pic, uite, și legi care să te susțină, și, adică se creează platforme și tot fel de demersuri în zona asta ca să existe mai puțin hate în online și așa mai departe. Dar cred că și noi ar trebui, noi ăștia cumva cu vizibilitate, să ne coalizăm. Și noi ca părinți. Pentru că asta zic, noi trebuie să pregătim o societate mai generație, bună da. pentru copiii noștri. Ok, noi primim tot valul ăsta în diverse situații, în diverse momente ale vieții. Suntem adulți, îl gestionăm diferit, dar n-am vrea să se întâmple asta pentru copiii noștri, nu? Și atunci să facem cumva, pentru binele tuturor, chiar să, nu zic că tot lumea zice, cenzură. Băi, e o limită a bunului simț. Dacă tu nu o ai ca om, băi, cineva trebuie să ți-o spună. Adică cineva trebuie să zică, ok, ai depășit o limită a bunului simț, minim de respect. Deci nu spun că sunt de acord să ai alte păreri decât mine, să ai alte convingeri, să ai alte valori, dar nu poți să mă înjuri, nu poți să mă ameninți. Să mă jignești, da. Nu. Da. Și copiii noștri reprezintă viitorul și dacă noi nu avem grijă de copiii noștri și generația care vine în urma noastră, sau ce viitor vom avea? În ce lume vor trăi ei? Da. Mi-e teamă și mie că lucrurile se pot degrada tot mai mult, așa. Da. Mă întreba cineva cu mulți ani la un interviu care e cea mai mare frică a ta, teamă ta. Și am zis, să mă trezesc într-o zi și lumea pe care o știu eu să nu mai fie la fel. Și practic... Chiar se întâmplă. Lasă-te surprinsă? Sau? Negru. Asta. Nu, mă, nu. Nu? Unu, Mă, două. te cred. Da, că eram sunt- pe mov. Măi, cum nu mergi tu? Nu știu. Părinții au mereu dreptate, într-un final. Adevăr sau fals? Nu, părinții n-au mereu dreptate, dar din dragoste și poate din dorința de a te ține departe de un posibil pericol sau tind să te protejeze. Dar Și uneori nu reacționează așa cum ți-ai nu dori. reacționează așa cum ți-ai dori. Da, părinții au mereu dreptate când este vorba despre ceva nasol, care să-ți afecteze sănătatea psihică sau fizică, atunci trebuie să asculți de părinți. Dar uneori și copiii au dreptul să încerce să facă mici greșeli, să facă mici greșeli, care să nu pună viața în pericol sau sănătatea emoțională sau psihică. Ca să-și tragă singur concluzia. Da. Pentru că dacă încercăm să-i protejăm mereu și noi știm mai bine prin filtrul nostru, prin esența noastră de om, experiența noastră, care a fost sau poate a învățat ceva bine sau n-a învățat. Și acum, părinții au mereu dreptate, au adevărul lor. Adică ei adevărul cred lor, în exact, ceva, că nu fac... exact. Dar, apropo de discuția noastră anterioară, uneori greșim. Uneori chiar n-am avut dreptate într-o situație și ar trebui să o recunoaștem ca părinți pentru copiii noștri. Da, uite, n-am avut dreptate. Am judecat greșit, am judecat în prisma, nu știu, experiențelor mele și tu trăiești într-o altă viață, ești într-o
altă epocă și ești poate diferit ești mai față de cum pregătit eram decât- eu sau cum sunt eu. Da, și ești poate mai pregătit chiar decât cred eu pentru o anumită experiență. Iarăși mi se pare că, apropo de protecția asta de care spui și tu, nu simți că de fapt le transmitem că nu avem suficientă încredere în ei dacă nu îi lăsăm să exploreze și să greșească? Adică, până la urmă, Da. trebuie să le transmitem și că, ok, am încredere în tine, te las. Se poate întâmpla asta sau nu se poate întâmpla Da, asta? Tu dar, ți-ai sub. dacă Da, tot da. timpul noi intervenim, managerăm orice conflict și la școală și așa, imediat vine direcțiunea sau vin părinții, se face comisie, nu știu, toți disecăm fiecare experiența lor, ne gândim care sunt beneficiile, nu știu, și noi nu le dăm curajul ăsta să... Și mai e un lucru cu care eu nu sunt de acord și nu am fost niciodată de-a lungul anilor prin prisma a ceea ce fac eu, moderând emisiunile unde intru în contact cu oameni, cu poveștilor de viață. Foarte mulți oameni mi-au povestit că am terminat, sunt la medicina că și-a dorit tata sau am terminat să fac aia că și-a dorit mama sau știi? Foarte mulți oameni au ajuns să facă ce își doreau părinții. Și mi-am spus, băi, mă simțeam sufocat, nu-mi plăcea ce făceam. Și când am renunțat să, știi, cum până la urmă am avut curaj să spună tatălui sau mamei, nu vreau să fac asta, nu e chemarea mea, nu e drumul ăsta meu în viață, vreau să fac, uite, să fiu barista, că asta îmi place, sau să servesc într-un restaurant, sau nu știu, sau să desenez, sau să produc muzică, Plec în lume, știi, sau să plec în habar lume. n-am, da. Atunci oamenii și-au găsit libertatea, și-au recuperat libertatea. Și fericirea, Și da. fericirea. Și Da, că din punctul tu meu- vrei da, ce mai bine pentru copilul dar tău nu și știu, crezi că... dar copilul dar tău nu trăiește în știi altă asta. lume, Da. copilul tău are alt drum în viață. Mm. Băi, fii acolo lângă el, sprijină-l, orice ar vrea să facă. Este... Suntem știu, bine în suntem- teorie, știu că sunt, da, dar știu. asta implică o renunțare a controlului despre care Da. vorbeam înainte, pe care, na. 1. Cel mai stânjenitor lucru care mi s-a întâmplat vreodată. Uai, am și eu câteva. Mi s-a întâmplat într-adevăr niște faze când eram mai mică. Unul la mână m-am întâlnit cu o prietenă pe care nu mai văzut de ceva timp, care se mai rotunjise puțin, dar în apărarea mea, băi, avea așa un glow, așa o strălucire și eu am crezut că e însărcinată și m-am bucurat pentru ea. Și ea mi-a zis așa cu o sinceritate foarte tăioasă că nu, am mâncat aseară fructe. Nu sunt sărcinată, am mâncat fructe aseară. Și nu știam cum să fac, să sap o groapă și să mă bag în ea să mă acopăr. Acum, dacă ai spus, am și eu una despre chiar de asta de trafic, tot extrem de stânjenitoare. Deci, nu știu dacă mai povestit-o, dar este bună. Începusem colaborarea cu echipa Ruxandra Ion, practic, de la Casă TV la momentul respectiv. Eu veneam de la Pro, după la Blog, și era o altă echipă cu totul pentru mine și încercam cumva așa să mă integrez, nouă echipă. Și luaseră avans la filmări și mi-au spus, nu mai are timp mașina să ajungă până la tine, ia tu un taxi până la nu știu ce benzinărie de la București Noi și o să te ia de acolo mașina. Și în perioada aceea, dacă mai ții tu minte, așa, în Pro, erau numai Scode albastre, toată lumea avea Scode albastru, toată lumea avea... Mă rog, și ajung cu taxiul, grăbită, unde e mașina, că am întârziat, că la, ajung cu taxiul acolo și văd o Scode albastră. Stai. Și ăla face, un claxon. Și eu zic, ce șofer, zic, mă claxonează, zic, nu-l cunosc pe omul ăsta, e prima oară când vin la filmare, la echipa asta, zic, mă așteptam, nu știu, să se prezinte, bună ziua, veniți cu mine, eu văd la filmări, iar eu mă uit, fac semn, la tine trebuie să vin, el, ok, zic, bine, intru în mașină, băi, deci tu știi, sunt bărbați care claxonează, bă, dar câte femei se urcă? Eu deschid ușa, mă așez în față. Nu era nici încă obiceiul de asta în spate, știi, ca la... Nu, eu o să fiu prietenă, știi? Adică echipa nouă, suntem de la egal la egal. Mă sui în față, nu știu ce, închid ușa. Ăla șocat, efectiv se uita la mine. Nu-i vine să creadă că eu chiar am intrat. Bagă așa o mână după tetieră și îmi zice, numele meu este Gianni. Bă, dar și numele, deci totul era... toate red flags.
Deci toate. Și eu zic, Doamne, zic, ce șofer libidinos, zic, bine, zic, mergem? Eu în continuare pe treabă. El zice, unde? Eu început să-mi zeam așa o mică, cum, unde? La filmare. Băi, și el culmea îmi zice, bine. Adică, pe ce nu știu, ne și filmăm. Găsesc eu, dau eu drumul la ceva. Păpușa, stai liniștită. E și cu filmări dacă vrei. Dar de când a întrebat unde ăla, și intrase puțin în îndoiala că... Și eu zic, nu. M-am suit greșit? Eu întreb. Mă, dar nu pot să-ți explic. Nu pot să-ți explic ce jenă mi-era și ce rușine și ce... Îți dai seama ce încredere și-a luat, ce buz de încredere și-a luat băiatul la Gianni. Apropo, ce stânjeneală groaznică. Și zic, nu, deci nu, m-am suit greșit, și el ce? Depinde. Zic, clar m-am suit. Vreau să spun că nu știam cum să ies demnă din mașină. Nu știam dacă să-i spun ceva sau să trântesc ușa, adică ce mai pot salva din onoarea mea de femeie care practic s-a suit în mașina lui care a claxonat-o. Deci e una dintre top povești stânjenitoare în viața mea. Spune-ne ceva frumos despre tine. Hai, că ai zis numai defecte, zi și ceva, laudă-te un pic. Sunt sinceră, sunt foarte transparentă. Adică nu încerc să fiu ceva ce nu sunt. Bune, cu rele sunt sinceră și părerea mea este că în ziua de astăzi avem nevoie și de oameni sinceri și transparenți. Da. E mare calitate. Da. Aș putea eu să spun mai multe despre deja frumoase despre Gina, dar cred că e bine și să ne lăudăm din când în când și să știm. Sunt un om bun. Da. Am simțul umorului. Da. Sunt gospodină. Da. Sunt o prietenă bună. Ești fit? Sunt fit, da, sunt fit. Mi-a luat la fel 3 ani și ceva. Da, vezi? Da. Nu. Fii mândră. Da. Ai o familie frumoasă. Am o familie frumoasă. Deci, practic, stai să mă gândesc. De asta e foarte important că le mai spun copiilor, știi, când mă întâlnesc. Zic, ascultă, să nu lași pe nimeni să-ți spună că nu poți în viața asta. Pe nimeni. Poți să faci ce-ți dorești sufletul tău. Poți să devii cine vrei tu. Pentru că eu am fost genul de copil care am crezut asta de mică. Și mă duceam la mama și spuneam, mama, eu când o să fiu mare, o să câștig foarte mulți bani. Atenție, familie săracă. Da. O să câștig foarte mult, o să călătoresc în toată lumea, o să-mi cumpăr eu mașina aia, când merg la mama mă duc mașina mea. Și se uită mama la mine și era săracă, mamă, dar de unde să avem noi atâția bani? De unde, mamă, să avem noi bani? Și mă uitam, zic, nu există, eu o să am, dar... Pentru că am crezut foarte mult și asta să mă gândesc acum, zic, păi, practic, tot ce am visat în copilărie, eu am acum. Inclusiv casa de pădure Casa, asta e cea mai, da, am un copil frumos și sănătos, sunt cu bărbatul pe care îl iubesc și care te iubește și care mă iubește și la fel într-o discuție a mea cu Dumnezeu, la un moment dat după multe relații care nu erau ce trebuie pentru mine, zic, Doamne, nu mai cer nimic, nu cer un bărbat frumos, bogat, bun, cer doar omul potrivit pentru mine. Și l-am primit și pe ăla. Pentru că Andrei chiar e omul potrivit pentru mine. Când o iau eu așa cu capul prin asta, mă știe să mă aducă pe pământ, știe să mă echilibreze. Unu. Nu trișa. Unu. Cea mai mare dorința mea? Cea mai mare dorința mea este să fiu sănătoasă la trup, minte și suflet și cei dragi mie să fie la fel. Să ne fim sănătoși. Da. Eu înțeleg perfect. Da. Și nu doar fizic, și emoțional, și psihic, și că e atât de important. Că altfel lucrurile astea materiale poți să le faci, să le îndeplinești dacă ai. Da, și sănătatea asta mentală e și foarte stigmatizată în țara noastră așa, ca și cum dacă se întâmplă, ești considerat aproape un rate, îl scoatem din grupul nostru, în loc să primești mai mult ajutor și mai multă grijă și mai multă atenție și exact, mintea este tot... Eu cred că la psiholog ar trebui să mergi mai des decât mergi la stomatolog, în cazul unora, că mergi să faci niște analize sau că mergi să te cudoare ceva. La psiholog este că de la minte pleacă totul de la cap. 3. 1, 2, 3. Adevăr sau fals? Să vedem.
Mi-aș fi dorit să rămân veșnic copilă. Ăsta e sindromul Peter Pan. Da, exact, exact. Da, adică copilăria este cea mai frumoasă, părerea mea, etapă din viața unui om, pentru că nu ai griji, vezi totul cu ochii bune, impresia că Cu multă lumea speranță, cu multă cum speranță, ai zis, că îți făceai planuri mari. Da, cu multă speranță, cu un pic de naivitate că toți oamenii sunt la fel ca tine, știi? Cumva În același timp, tu ai avut și responsabilitățile despre care povesteai cu fratele tău. Am avut și responsabilitățile astea, dar să știi că n-a schimbat, că mă gândeam uneori cum ar fi fost viața mea dacă ar fi fost și tata în familie, aș fi crescut cu un tată sau poate aș fi crescut cu o familie unde să nu fi avut grijă zile de mâine. Și zic, bă, n-a schimbat asta. Că n-aș fi fost eu cea care sunt acum. N-ai fi avut drive-ul ăsta, probabil, nu? Ambiția asta să... Da. Deci tu joci copilărie... Sunt genul de om care face din căcat bici, știi? Generația noastră, că noi n-am avut practic mai nimic. Și a trebuit să muncim, să facem, să... Așa e. Cred că, toți am trăit lipsurile astea, minusurile. Dar care cumva ne-au făcut bine. Judecând după momentul în care suntem acum în viață, pare că da. Nu știu, dar nu, adică... Nu cred nici că generația noastră a fost neapărat mai sănătoasă și mai veselă și mai bucuroasă și mai... Adică nu idealizez nici felul ăla în care am crescut, nici lumea aia. Nu știu dacă e neapărat mai sigur. Apropo că, uite, vorbeam cu alți părinți, dacă îți lași copilul singur să meargă pe stradă sau nu. Noi am mers, da? Și mult zic, băi, eu cred că e mai periculos acum, eu cred că nu, sincer, că mi se pare că cu toată social media, cu toate mai telefoane, cred că aflam noi de mai puține tragedii, adică erau mai puțin mediatizate, aflai mai rar că se întâmplă, dar cred că se întâmplau și atunci, poate chiar mai des decât acum, deci chiar nu știu să fac diferența. Sunt lumi foarte, foarte diferite, dar într-adevăr, copilăria e magie, așa. Da. Păi uite, eu, de exemplu, în copilărie mergeam la bunicul meu în Telorman și eu, fratele meu mai mic cu 5 ani, vorul meu de seamă cu mine, cu verișorul mai mic la fel. Și noi, deși zic, bă, adică încerc să... Că n-a fost o copilărie ușoară, că bunicul meu când ne prindea pe toți în vacanță ne punea frate la muncă, adică cules de făcut porumbul, ne aducea câte 2-3 căruțe de porumb și trebuia să stăm să dăm porumbul jos de pe cocean, să batem floarea soarelui, inclusiv frunze de tutun puneam la uscat. Deci multă muncă pe care n-ar fi trebuit să facă un copil. Dar nu că luam, eu eram muncă, dar zic, bă, îmi termin treaba și mă duc să alerg pe uliță. Dar cumva vezi, nu știu, în capul meu, când mi se pare că, bă, poate așa ar fi trebuit să fac, dar am văzut și partea bună, care libertatea de a merge, să stai, chiar dacă mergeam cu vaca, mă puneam pe iarbă și mă uitam așa la cer, mă uitam la vacile care scăpau în porumb și n-aveau voie, dar mă bucuram de momentele alea puține de... Și chiar și de experiența asta, de muncă. De experiența asta, de muncă. Și din asta ai învățat ceva, apropo de, să-ți termini treaba, să-ți asumi... Să fii responsabil. Da. Un lucru până la cap. Băi, deci direct la inima. Pac! Ești direct cu inima la vedere. A fost foarte fain. Ce mă bucur, îți mulțumesc. Că mai sunt cartonașele astea și nu n-am apucat să le întorc pe toate. Asta am mai unul. A fost o plăcere, Dana, să fiu lângă tine și îmi pare rău că nu ne-am văzut mai devreme, dar recomand tuturor să veniți, că este așa ca un detox. Da, experiență foarte intimă, nu? Da. E o întâlnire, de fapt. Asta simt, că e o întâlnire, așa, chiar un moment de conexiune. Da. Noi ne tot vedem pe la evenimente, chiar oamenii din echipă îmi spuneau înainte, voi vă știți? Zic, ne știm, dar n-apucăm să avem genul ăsta de discuții. Chiar și cu familia, cred că poți să ai jocul ăsta și tot descoperi lucruri nespuse în ani de zile, poate, știi? Adică și cu partenerul, și cu Andrei, dacă ai jucat jocul ăsta, sigur ar ieși povești. Că eu când l-am testat, am jucat cu Radu. Și eram, nu pot să cred. Da, adică încă mai erau lucruri nepovestite după 20 de ani de relație. Mulțumesc mult, Gina, mulțumesc vouă că ne-ați ascultat. Dați mai departe, comentați, faceți voi cum știți mai bine să devină vizibil acest episod de podcast și podcastul Hope and Homes for Children.
mergeți și către platforma lor, vedeți cum îi puteți sprijini, cum îi puteți ajuta pe copii fără părinți. Mulțumim și Culto că sponsorizezi și că faci ca acest podcast să fie posibil și mulțumesc și Rezidența Nouă că ne găzduiește aici în curtea ta cu această autorulotă. Și mulțumesc echipei. Gata, am dat cu mulțumiri și mulțumesc Dumnezeu, mulțumesc mama, mulțumesc zici că am luat un premiu și chiar l-am luat. Gata, ceau, pe data viitoare.